Bună tuturor, care m-a ajutat și pe mine cu prietenul meu de trofei cu vreo 4500, 4000 ori 5000 de trofee, pentru că lui a fost furat și nu mai are și na, pentru acest prieten. Și dacă mi dați măcar 4000 sau 5000 de trofee și cel care o să-i dea o să primească ceva special de la mine. Acum va trebui să intre pe serverul meu de Discord, vă lăsa un link ca să puteți intra și după acolo voi vede, vom vorbi și îmi vei zice acolo dacă cine vrea să dea și va primi acolo, acum dacă vei fi și abonat, vei primi ceva special de la mine, ceva mai special, nu știu acum. Acum, dacă cumva acel lucru special nu poate fi bun, poți să-ți, ori vei cere tu ceva mai special ce vrei tu și eu îți voi da acel lucru. Acum va fi, acum dacă și pot acel lucru să fac. Acesta a fost videoclipul, eu doar vă rog pentru aceea și vă dau orice vreți voi. Numai să-mi ajutați mie prietenul, că na, vreau să-mi ajut și eu prietenul, că e prietenul meu și cine voi aveți prieteni, să ziceți în comentarii dacă aveți un prieten și aș vrea să vi-l ajutați. Dacă aveți, ajutați-mă și pe mine așa cum vreau, așa cum vrea să voi să ajutați pe al vostru. La revedere!